Va executa prima Steaua prin Majaru. Iată, m-am trezit strângând stiloul și în pumnii și eu pentru Majaru. Majaru se îndreaptă spre balon. Șut! Și Uruchi apără. Portarul Barcelonei, revedent 11 metri. Portarul Barcelonei, nu nimic băieți, trebuie să luptați în continuare. Tukadam apără! Tukadam apără! Bravo, Tukadam! Alexandru a greșit și el, bravo, Tukadam! Echilibrul s-a restabilit. Cel de-al doilea, 11 metri pentru Steaua, îl execută Bölöni. Bölöni față în față cu portarul Barcelonei. Șut! Și Uruchi apără! Nu se poate înscrie după respingerea balonului de către portar. O partidă de o tensiune extraordinară. Extraordinară. Și apără și Tukadam! Bravo, Tukadam! Lăcătuș. Lăcătuș trebuie să înscrie. Lăcătuș va înscrie. Șut și gol! Bravo, Lăcătuș! 1-0. Frumoasă execuția lui Lăcătuș, extraordinară. Balonul trimis exact sub bară. Tukadam din nou față în față cu Pichi, cu un alt jucător, Barcelona și Tukadam apără! Extraordinar, extraordinar Tukadam! Al treilea 11 metri apărat de portarul Stelei. Balin se dreaptă spre balon, șut și gol! 2-0. Tukadam. Apără Tukadam! Suntem finaliști! Am câștigat cupa! Cupa campionilor europene este la București!